Când planificăm un curs, ce ne vine prima dată în minte? Cel mai probabil, numărul de ore. Dar ce înseamnă, de fapt, acest număr pentru cei care învață? În materialul de astăzi, bazat pe ghidul Amfaye, explorăm de ce efortul total al învățării e mult mai important decât simplele ore de contact și, mai ales, cum putem să le estimăm într-un mod corect și realist. Exact asta e întrebarea cheie. Când zicem 100 de ore, vorbim doar despre timpul petrecut în sala de curs cu formatorul, pentru că, hai să fim sinceri, dacă înțelegem greșit acest număr, riscăm să creăm planuri nerealiste, să supra-solicităm cursanții și, până la urmă, să avem o rată de succes mult mai mică. Imaginea asta cu icebergul e pur și simplu perfectă. La suprafață, ce vedem cu toții? Orele de contact. E partea vizibilă. Dar sub apă? Acolo se ascunde realitatea completă. Tot efortul acela invizibil, dar esențial. Studiul individual, proiectele, practica, adică tot ce face un om pentru a atinge cu adevărat obiectivele de învățare. Deci, cum facem vizibil tot efortul ăsta de sub apă? E bine, ghidul Amfaye ne introduce un concept esențial, volumul de muncă al cursantului. Acesta e instrumentul care ne ajută să trecem de la o simplă numărătoare de ore la o estimare corectă și, mai ales, onestă a efortului. Haideți să ne uităm puțin la definiția oficială. Sunt câteva cuvinte cheie aici. Primul, estimare, deci nu e un calcul la virgulă. Apoi, timp total și efort, nu doar prezență. Și, cel mai important, este calculat pentru un cursant mediu, nu pentru un student ideal, ci pentru un om obișnuit. E o abordare gândită să fie realistă, nu rigidă. Ce e foarte interesant aici e că volumul de muncă nu e un bloc monolitic de studiu. Dimpotrivă, acoperă un întreg spectru de activități. De la momentele în care cursantul e mai pasiv și primește informații, până la cele în care aplică activ, colaborează sau creează. Și mai concret, ce intră în calculul ăsta? Păi, cam tot. Evident, instruirea directă. Apoi, practica asistată, unde sprijinul formatorului e vital. Munca în echipă, proiectele practice, învățarea de la colegi, ba chiar și timpul de pregătire pentru evaluare. Vestea bună e că multe dintre activitățile astea fac deja parte din cursurile noastre. Acum doar le recunoaștem oficial valoarea. Bun, acum că știm că este volumul de muncă, vine întrebarea logică. Cum îl calculăm? Poate suna tehnic, dar ghidul propune o metodă foarte simplă și flexibilă. Nu e o formulă matematică de speriat, ci un instrument de bun simț. Ghidul ne oferă o regulă generală foarte practică. Gândiți-vă la creditele ECTS ca la o monedă de schimb a învățării în Europa. Regula asta ne ajută pur și simplu să traducem efortul cursanților noștri într-un format recunoscut peste tot. E un instrument pentru transparență, nu un calcul exact. Și iată cât de simplu poate fi în practică. Să zicem că un curs are 60 de ore de predare și încă 40 de ore dedicate practicii și proiectelor. Adunăm și obținem 100 de ore de volum total de muncă. Împărțim la 25 valoarea de referință și obținem o valoare orientativă de 4 credite ECTS. Simplu, nu? Și aici ajungem la ideea centrală. Calculul e doar o unealtă. Obiectivul adevărat este o schimbare de perspectivă. Trecem de la a bifa niște ore într-un tabel la a reprezenta în mod onest cât de mult angajament și efort cerem de fapt de la participanții noștri. Iar acum, haideți să vedem cum arată toate astea în lumea reală. Studiul de caz al Fundației Marcelino Champagnat din Spania e o dovadă perfectă a motivului pentru care o estimare realistă a volumului de muncă este absolut crucială. Pe hârtie, planul fundației părea logic. 80 de ore de curs la centru, 40 de ore de studiu individual acasă. Dar realitatea din teren era complet alta. Pentru cursanților, acasă nu însemna un birou liniștit unde să poată studia. Însemna poate spații aglomerate, fără internet stabil, fără un calculator personal. Acestea sunt bariere reale care făceau munca independentă aproape imposibilă. Citatul ăsta, direct din raportul lor, spune totul. Planul lor teoretic, făcut cu cele mai bune intenții, s-a izbit de realitatea dură a vieții cursanților și munca aceea independentă a devenit practic un obiectiv nerealist. Lecțiile pe care le-au învățat au fost dure, dar extrem de valoroase. Prima, nu poți presupune că toți cursanții au condițiile necesare să lucreze singuri. A doua, și cea mai importantă, planificarea trebuie să pornească întotdeauna de la viața reală a oamenilor, nu de la un model ideal pe care ni-l imaginăm noi. Și iată cum au adaptat planul. Totalul orelor a rămas același, 120. Dar uitați-vă la distribuție.
Au redus drastic munca independentă, de la 40 de ore la doar 12, și au transformat restul în timp de lucru asistat, la centru. De ce? Pentru că au înțeles că pentru grupul lor succesul depindea de sprijin direct și de un mediu structurat. Experiența fundației ne învață un principiu fundamental, valabil pentru oricine lucrează în educația adulților. Planificarea trebuie făcută cu respect. Slide-ul acesta ne obligă să fim foarte sinceri. Când ne creăm cursurile, pentru cine le proiectăm de fapt? Pentru cursantul acela ideal din stânga care pare să aibă timp și resurse nelimitate? Sau pentru cursantul tipic din dreapta care jonglează cu familia, munca și zeci de alte responsabilități? Studiul de caz ne-a arătat clar că succesul stă în proiectarea pentru realitatea. Și iată mesajul central al întregii discuții. O bună planificare a volumului de muncă nu este, la finalul zilei, un exercițiu tehnic sau birocratic. Este, în esență, un act de respect. Un act de respect față de realitatea vieții celor care vin să învețe. Așadar, am stabilit cum să estimăm efortul într-un mod corect și realist. Iar asta ne duce în mod natural la următoarea întrebare esențială. Odată ce învățarea a avut loc, cum o evaluăm într-un mod care este la fel de corect și de relevant? Ei bine, despre asta vom vorbi în următorul material, când vom explora împreună pasul 5, evaluarea.